Mașina veche înainta lene pe drumul forestier, călcând ușor peste frunzele moarte, ca pe niște amintiri uscate. Pe bancheta din spate, bunicul Mihail privea pe geam pădurea de toamnă, care se derula în fața ochilor săi asemenea unei fotografii vechi. Mâinile îi tremurau, nu de frig, ci de neliniștea stranie care i-a apăsat pieptul încă din zori. Vom ajunge curând, tată, spuse Andrei, fără să-și desprindă privirea de la drum. Mihail a încuvințat din cap, deși știa că fiul său nu-l vede. În minte îi răsuna un singur gând. În sfârșit. În sfârșit, Andrei îl ducea la un doctor bun. În sfârșit, ceva avea să se schimbe. Ultimele luni au fost foarte grele. Memoria îi aluneca printre degete. Mâinile nu-l mai ascultau, iar nopțile îl găseau atât de epuizat, încât uneori avea impresia că se va evapora în întuneric și nu se va mai trezi. Dar în dimineața aceea, Andrei intrase în camera lui cu un chip neobișnuit de serios și îi spuse simplu: "Pregătește-te, tată, mergem în oraș. Am găsit o clinică foarte bună. Te vor ajuta." Atunci Mihail a simțit cum îi se aprinde în piept o speranță caldă, timidă, dar vie, care îi făcea inima să bată mai repede. Își amintise de vremurile când el însuși își dusese tatăl pe coridoarele reci ale spitalelor, cum îi strânse mâna și îi șoptise că totul va fi bine. Acum rolurile s-au inversat, era rândul lui să fie ocrotit. Îl cuprinse un sentiment amestecat de jenă și ușurare. Mașina a încetinit brusc și s-a oprit pentru o clipă pe o denivelare. Mihail a simțit un val ușor de greață. Vârsta se făcea simțită. "Nu ai spus la ce clinică mergem?" a rostit el încet, încercând să deslușească vreun indicator printre copaci. "O să vezi," răspunse Andrei scurt. Ceva în tonul vocii îl făcu pe Mihail să tresară. Un fior de prudență îi străbătu gândurile, dar l-a alungat imediat. "Sunt doar obosit," își spuse el. Se adânceau tot mai mult în pădurea deasă. Pini și mestecini se ridicau de o parte și de alta drumului îngust, formând un zid viu. Mihail și-a amintit cum în copilărie rătăcea prin pădurea semănătoare alături de bunicul său, culegând ciuperci și ascultând povești despre război. Pe atunci pădurea era un loc al minunilor, acum însă părea pustie și rece. "Mai avem mult?" a întrebat Mihail și propria voce i-a sunat neașteptat de calmă, aproape străină. "Încă puțin, tată," răspunse Andrei strângând volanul mai tare. Mihail a observat acest lucru. A observat umerii încordați ai fiului, rigiditatea mișcărilor, faptul că nu se întorcea deloc spre el. Andrei a fost dintotdeauna vorbăreț, glumeț și atent. Acum însă în mașină se așternuse o tăcere grea, nemișcată, ca înaintea unei furtuni. Inima bunicului Mihail începu să bată mai repede, ca și cum ar fi vrut să-i spună ceva ce mintea refuza să accepte. Ceva nu e în regulă, i-a fulgerat un gând. "Dar nu se poate," își spuse el. "E fiul meu, Andrei al lui, copilul pe care îl crescuse cu propriile mâini, pe care îl ținuse când învăța să meargă pe bicicletă, pe care îl dusese de mână în prima zi de școală. Băiatul care venea acasă cu caietele strânse la piept, mândru de notele lui de 10. Ultimele 6 luni însă devenise distant. Atunci el și-a amintit. O conversație auzită din întâmplare, într-o seară în bucătărie. El stătea pe hol nemișcat, când vocea lui Andrei s-a auzit la telefon. "Nu mai pot, Diana, necesită atenție constantă. Nu dorm suficient. Trebuie să decidem ceva." Mihail se întoarse încet în camera lui, cu pași moi, prefecându-se că nu auzise nimic. Pentru că nu voia să fie o povară, pentru că nu voia ca fiul lui să se simtă vinovat. Mașina a virat pe un drum și mai îngust. Crengile copacilor zgâriau acoperișul și geamurile, ca niște unghii nerăbdătoare. Pădurea se închidea în jurul lor. O sudoare rece i-a alunecat pe frunte. "Andrei!" a strigat Mihail.
Pentru prima dată, frica îi pătrunse în voce. Unde mergem? Ți-am spus, tată, răspunse Andrei fără să întoarcă capul. La clinică. Dar aici e doar pădure, a șoptit Mihail. E departe de oraș. El s-a oprit căutând cuvintele. Locuri ca acestea sunt alese pentru liniștea sufletească a pacienților. Cuvintele îi răsunară în minte, grele și cunoscute. Le mai auzise cândva, de mult, când propria lui mamă a vizitat astfel de locuri. În față a apărut o clădire înaltă, cenușie, cu vopseaua scorojită și ferestrele întunecate. Un afiș vechi atârna strâmb pe poartă, internatul regional de psihoneurologie. Timpul s-a oprit în loc, nu o clinică, nu un spital, ci un internat, un loc unde erau trimiși bătrânii, un loc din care nu se mai întorceau. Nu, a șoptit Mihail. Nu, Andrei, numai nu asta. Mașina s-a oprit, motorul se stinse. Andrei rămase nemișcat, cu mâinile strânse pe volan, privind drept înainte. Tată, începu el cu vocea tremurândă, așa e cel mai bine pentru toată lumea. Mai bine? Lacrimile au început să curgă din ochii lui Mihail. Pentru cine, Andrei? Nu mai fac față, spuse fiul încet. Diana e epuizată. Copiii se tem de tine când uiți cine sunt. Fiecare cuvânt era ca o rană. Eu încerc, a murmurat Mihail. Încerc să nu fiu o povară. Aici vor avea grijă de tine profesioniști, îl întrerupse Andrei. Sunt doctori, asistente, o să-ți fie mai bine. Nu mai era convingere în vocea lui, ci disperare. Mihail deschise ușa mașinii. A coborât cu grijă, sprijinindu-se în baston. Picioarele îi tremurau, dar nu de slăbiciune, ci de înțelegere. Pădurea îi răspunse cu tăcerea ei adâncă. S-a uitat la clădirea cenușie, la pereții ei mâncați de vreme, la geamurile baricadate de la primul etaj. Ai promis, spuse Mihail încet. Lacrimile îi curgeau pe obrajii brăzdați de riduri. Când am fost bolnav iarna trecută, m-ai ținut de mână și mi-ai promis că nu mă vei părăsi niciodată. Abia atunci Andrei se întoarse. Fața îi era udă de plâns, trăsăturile deformate de vină. Îmi pare rău, tată, a șoptit el. Nu știu cum să trăiesc altfel. Mihail făcu un pas înapoi, apoi încă unul, până când spatele i-a atinse trunchiul rece al unui copac de pe marginea drumului. S-a rezemat de el ca de ultimul pilon al vieții sale. Și-a acoperit fața cu palma și începu să plângă. Nu în șoaptă, nu cu reținere. Plângea așa cum plâng cei care au pierdut totul dintr-o dată. Umerii îi tremurau necontrolat, suspinele îi rupeau respirația, ca și cum trupul nu mai știa să țină durerea înăuntru. Nu era doar o trădare, era un sfârșit. Sfârșitul casei unde trecuseră ani, sfârșitul familiei. Andrei a coborât din mașină, dar s-a oprit la câțiva pași, ca în fața unui prag pe care nu îndrăznea să-l treacă. Îmi amintesc, spuse el brusc cu voce frântă. Îmi amintesc cum ai învățat să repar bicicleta, cum mergeam la pescuit în fiecare duminică. Îmi amintesc cum stăteai lângă patul meu când aveam coșmaruri. Ai fost cel mai bun tată, a continuat Andrei, iar cuvintele îi ieșeau greu, ca dintr-o rană deschisă. Iar eu m-am dovedit a fi cel mai rău fiu. Tăcerea s-a șternut grea, doar foșnetul frunzelor moarte și croncănitul îndepărtat al corbilor umpleau aerul. Apoi Andrei a căzut în genunchi pe pământul umed și a îngropat fața în mâini și începu să plângă, fără să se mai ascundă. Nu pot, a șoptit el, nu pot face asta. Iartă-mă, tată, iartă-mă. Mihail și-a ridicat încet capul, s-a uitat la fiul său, un bărbat matur, cu viață, cu familie, care acum plângea ca un copil speriat. Am crezut că asta e singura cale, a continuat Andrei.
Am crezut că dacă o fac repede, va durea mai puțin. El s-a oprit, apoi spuse aproape neauzit. Dar nu pot lăi cu asta. Mihail s-a apropiat. Pașii erau nesiguri, dar hotărâți. Își puse mâna tremurândă pe umărul fiului. Ridică-te, spuse el încet. Andrei a ridicat privirea. Ochii îi erau roșii și goi. Credeam că m-am săturat de responsabilitate, a murmurat el. Dar adevărul e că mi-a fost frică. Mi-a fost frică să te văd plecând. Și am decis că e mai ușor să mă îndepărtez decât să te pierd puțin câte puțin. Mihail închise ochii pentru o clipă. Nimic nu e mai greu, Andrei, decât să-ți abandonezi părintele ca să te protejezi pe tine. Dar nimic nu e mai omenesc decât să te oprești la timp. Mihail a ajutat pe fiul său să se ridice. Să mergem acasă, spuse el simplu. Ei au mai rămas câteva clipe așa, unul lângă altul, tată și fiu, amândoi plângând, amândoi frânți de dimineața aceea cumplită. În cele din urmă, Andrei dădu din cap. S-a urcat în mașină, au întors și au pornit înapoi pe drumul forestier. Roțile foșneau peste frunzele ude, iar pădurea se deschidea încet, ca și cum le-ar fi dat voie să plece. Pe drum, Andrei a vorbit cu glas nesiguri, cu ochii în lacrimi. Ne vom descurca, o să găsesc o asistentă, o să-mi iau liber de la muncă, o să învăț să fiu mai răbdător. Apoi s-a oprit, înghițind greu. Doar nu mă părăsi, tată. Mihail tăcea, privea pe geam aceeași pădure, care cu puțin timp înainte îi păruse ostilă. Acum nu mai era atât de întunecată. Durerea trădării nu dispăruse și știa că poate nu va dispărea niciodată. Dar sub ea se așezase altceva, o ușurare adâncă. Fiul său se întorsese. Andrei cel mic, care se temea de întuneric și fugea în camera părinților, cel care avea nevoie de protecție. Acum învățase, poate prea târziu, că și tatăl său avea nevoie de aceeași grijă. Acasă, Diana i-a întâmpinat în prag, cu fața albă de spaimă. Ce s-a întâmplat? Nimic, spuse Andrei repede, ajutând-o pe Mihail să coboare de mașină. Doar am condus puțin. Tata trebuie să se odihnească. În seara aceea, întins în patul său, Mihail încă simțea durerea apăsându-i pieptul. Imaginea clădirii cenușii îi revenea în minte, ca o umbră. Știa că rana aceea se va vindeca greu, dar mai știa că dimineața se va trezi acasă, în camera lui, lângă familia sa. Iar fiul său, care fusese la un pas de a face ireparabilul, va încerca de acum înainte să-și spășească vina în fiecare zi. Uneori, oamenii trebuie să ajungă la limită ca să înțeleagă ce sunt pe cale să piardă. Uneori, o trădare care nu s-a întâmplat niciodată cântărește mai greu decât 1000 de promisiuni. Afară, vântul de toamnă foșnea printre frunze, alungând norii, iar undeva, în întunericul pădurii, se afla acea clădire gri, un loc la care nu aveau să se mai întoarcă niciodată.